Scrie istorie și în sistemul educațional din Republica Moldova, astfel începând cu anul de studii 2023-2024, elevii claselor a 9-a și a 10-a se vor putea familiariza cu domeniul electoral. Ce, cum, unde și despre curiculum care deja a fost aprobat de către Ministerul Educației și Cercetării, dar și despre școala electorală. O să discutăm în această dimineață alături de invitații mei. Doina Bordeanu, directoarea Centrului de Instruire Continuă în domeniul electoral. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața! Alături de noi este și Ion Vâzi, elev în cadrul liceului Andrei Straisă din Anenii Noi. Salutare, bine ai venit! Bună dimineața! Mă bucur tare mult că discutăm despre un domeniu atât de vast, atât de necunoscut și în același timp atât de comun pentru toți. Vreau să încep totuși cu acest curriculum și de ce este nevoie de implementarea unei discipline opționale și anume educația electorală. Educația electorală este o preocupare pentru instituția pe care o reprezint. Noi considerăm că democrația se învață și utilizăm toate metodele pe care le considerăm necesare pentru a face acest lucru posibil. Înainte de elaborarea acestui curriculum de educație electorală, s-a realizat un studiu care documentează necesitatea unei discipline opționale. Autoarele studiului, și Loreta Handrabura, Natalia Grâu, subsemnata și Natalia Țurcanu, au făcut o analiză a curiculei școlare la disciplinele existente. Educație pentru societate, educație civică, chiar cea de la clasele primare, educația moral-spirituală, și am încercat să facem o analiză a practicii naționale, dar și a practicilor internaționale, și am văzut că există o lacună sau o discontinuitate pe acest segment. Educația electorală este, și cultura electorală este parte a culturii democratice. Și dacă ne dorim o societate cu o cultură democratică dezvoltată, trebuie să dezvoltăm și componenta educației electorale. Cu siguranță trebuie să vedem și care este profilul alegătorului, pentru că acesta trebuie format în timp. Ion, tu ai fost printre cei norocoși, ai participat în perioada 7-9 octombrie la școala electorală, un proiect absolut inedit ce s-a desfășurat la Vadului Vodă. Vreau să ne spui mai multe detalii despre ce reprezintă școala electorală, ce ați făcut, ce activități au fost întreprinse acolo. Desigur, școala electorală oarecum mi-a schimbat poziția mea, deoarece eu cred că nu sunt singurul, mulți tineri nu știu despre procesul de votare. Acolo am învățat nu doar cum se produce un proces electoral, am învățat și cum trebuie să alegem candidatul. Am făcut multe lecții despre fake news-uri, care sunt acum foarte populare, și oarecum după această școală, cred că nu doar eu, dar și prietenul care le-am povestit, oarecum mi-am schimbat foarte tare poziția asta și acum deja știu cum trebuie să-mi aleg, când am împlinit 18, cum trebuie să-mi aleg candidatul potrivit. Mai ai 2 ani, deci cumva înseamnă că ai suficient timp pentru a-ți crea niște viziuni, pentru a înțelege ce reprezintă o ideologie electorală, o politică electorală. Vreau să-mi spui dacă, bine, ți-a schimbat deja percepția față de procesul electoral, e una. Dar eu știu că astfel de școli, de regulă, mai și generează noi actori politici. Pentru că, înțelegând cum funcționează, mulți tineri se îndrăgostesc de acest domeniu. A fost și cazul tău? Da, oarecum chiar foarte tare. Iată, după această școală, deja mă gândesc că poate am un pic de talent de deputat. Apropo, doamna Bordeanu, se învață și astfel de abilități potrivit curriculumului nou și vreau să vă întreb dacă avem cadre didactice pregătite în acest sens, ori este un domeniu ce ține nemijlocit de legislație, ține de niște rigori foarte bine stabilite. Într-adevăr, domeniul electoral este un domeniu îngust. Noi ne bazăm pe cadrele didactice care deja au făcut parte din proiectele inițiate de Centrul de Instruire Continuă în domeniul electoral și partenerii săi. Vreau să zic că acest curriculum a fost dezvoltat împreună și în cadrul proiectului Consolidarea Democrației în Moldova prin alegeri inclusive și transparente, implementat de PNUD Moldova, și împreună gândim o campanie de promovare a acestei discipline școlare. În prezent este în curs de elaborare manualul pentru disciplină. Ulterior vom avea o serie de prezentări publice pentru cadrele didactice și neapărat vor urma formări cu cadrele didactice.
vrem să echipăm, să capacităm cadrele didactice pentru a putea preda această disciplină la un nivel foarte înalt, astfel încât să fie interesantă pentru tineri. Și m-ați întrebat de conținuturi. Așa. Nu este o disciplină total rigidă care se bazează doar pe legislație. Nu, prezentăm etapele ciclului electoral, dar Ion poate să confirme că știm să o facem de o manieră foarte interesantă și captivantă și ușor de asimilat. Prezentăm etapele, prezentăm actorii cei mai importanți, prezentăm modalitățile de informare, vorbim și despre dezinformare. Deci avem, disciplina este foarte bine închegată. Așa. Și cuprinde, deci pornim de la cultura democratică, după cum vă ziceam, competența electorală ca parte a culturii democratice și mergem de la democrație electorală reprezentativă, care se bazează exclusiv pe alegeri și dreptul, posibilitatea noastră de a delega dreptul de reprezentare, pe democrație participativă. Ajungem la democrație participativă, unde ne dorim ca fiecare cetățean și cetățeană să știe clar că este o piesă importantă. Așa. În acest mecanism democratic și are multiple posibilități de a influența procesele democratice din țara sa. E foarte interesant faptul că target grupul acestui proiect reprezintă elevii din clasa 9 și a 10-a, dar voi reușiți ulterior să schimbați opiniile altora, să transmiteți aceste informații și ulterior să formați acea opinie publică, de ce nu? Vreau să-mi spui, uite, după această experiență, după școala electorală, care sunt criteriile în baza cărora vei alege candidatul potrivit? La școala aceasta am învățat niște criterii foarte importante. În primul rând, trebuie să analizăm ce el dorește să facă dacă va fi ales. Uh-huh. Și trebuie să-i aflăm oarecum istoria, căci totuși trebuie să vedem trecutul ca să cunoaștem prezentul și viitorul. Deci analizăm și background-ul candidatului. Da, da, da. Așa. Și trebuie să luăm mai multe surse, nu doar o singură sursă sau două, trebuie să luăm multe surse, căci fake news-urile acum sunt foarte multe. Și oarecum trebuie să depunem mult efort dacă vrem să alegem un candidat bun și să avem un viitor foarte extraordinar. Deși educația electorală ar părea că e simplă, nu e deloc, pentru că ține foarte mult de conștientizare, de validarea emoțiilor, de perspectivă și tot așa mai departe. Ori în Republica Moldova sunt implementate și bunele practici din alte țări. Bună oară, în ultima perioadă tot auzim despre votul electronic, despre inovații în acest domeniu. Se abordează și aceste tematici în cadrul curriculei? În cadrul curriculum vorbim despre metode de vot. Așa. Și la metode de vot vorbim și metode alternative. Da. Și vorbim și despre votul prin corespondență. Deci prezentăm această gamă de posibilități, sumar în mod evident, dar pentru ca primovotantul, odată ieșit de pe băncile școlii, să aibă o viziune asupra întregului ansamblu de posibilități. Și dacă va fi întrebat, să se poată expune asupra avantajelor, dezavantajele fiecare. Foarte important să se expună cu argumente și nu prin observații și impresii 100% personale. Ai reușit să comunici cu prieteni care nu au participat la această școală de vară și dacă ai reușit să-i convingi să-și dorească și ei să aplice pentru edițiile ulterioare? Da, desigur. Din prima zi când am ajuns acasă, m-au sunat prieteni mulți și au zis cum a fost, cum, ce emoții. Le-am povestit totul că dacă eu ca un copil am înțeles ce trebuie să și cum trebuie să aleg un candidat. Așa. Și am zis că acolo profesorii, nu, profesori pur și simplu extraordinari și materialul este predat și prin jocuri și prin practică. Și oricum mă simțeam eu singur un candidat și un alegător. Și prietenii ziceau, hai că vreau și eu, hai să-mi spui când se mai întâmplă încă o dată. Și am zis, hai, hai. Și apropo, când se mai întâmplă? Facem astfel de școli. Da. De câțiva ani, începând din 2018, a fost prima ediție. Anul acesta am desfășurat-o în parteneriat cu Consiliul Național al Tinerilor și cu Consiliul Europei. Așa. Planificăm, cel puțin o școală electorală pe an are loc. Dar în afară de școlile electorale, mai sunt activități în care tinerii pot să se implice, activități organizate de către noi.
Și e foarte important ca acestea să fie promovate, să fie cunoscute de publicul tânăr, de publicul în formare, pentru că viitorul țării, de fapt, stă în mâinile voastre, domnule viitor deputat. Dacă tot discutăm despre criteriile de eligibilitate ale participanților, cum sunt aleși aceștia? Se face un apel public, da, pe care încercăm să-l diseminăm inclusiv prin intermediul școlilor și a cadrelor didactice care anterior au colaborat cu noi, dar și prin intermediul rețelelor sociale și a comunității pe care, care cumva s-a cristalizat deja în jurul CICDE. Foarte, foarte frumos. Eu aș vrea să-mi spui, așa, pe final de interviu, de ce ai vrea să îi încurajezi pe tinerii din Republica Moldova ce urmează să dobândească dreptul la vot, să se implice în astfel de activități și de ce este important să înțelegem cum funcționează acest mecanism. Eu cred că astfel de activități pur și simplu nu doar ne motivează și ne învață, dar ne arată o lecție foarte importantă, că un singur vot contează și orice tânăr, dacă dorește un viitor bun, dar cred că toți se doresc, trebuie să mergem la vot, căci ne alegem votul. Nu contează, adică nu alegem candidatul, alegem viitorul nostru. Și asta e cel mai important. Și trebuie să avem un viitor luminat și plin de emoții pozitive doar. Și plin de oameni sinceri, cu, nu doar cu un plan electoral și cu agendă, dar și cu realizări, cu acel background frumos de care spuneai tu. Eu vă mulțumesc din toată inima că ați găsit timp pentru a veni în fața celor de acasă să ne relatați despre aceste experiențe și, evident, așteptăm deja să vedem și manualul, pentru că eu sunt sigură că va fi interesant și pentru cei din clasa 8 și cei din clasa 12. E un subiect ce ne vizează pe toți. Mult spor în tot ceea ce faceți! Mulțumim! Mersi.